Salutare, dragilor, și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt ce tabaschișuri mi-am mai cumpărat. Mi-am cumpărat multe, chiar mi-am cumpărat mai multe tabaschișuri. Dar vreau să vă zic că sunt un pic cam supărată, deoarece noi nu mai facem de o vizionare la un vlog. Adică chiar mă chinui, îmi găsesc timp pentru a face chestia asta, pentru că eu sunt și cu școala, intru la 12 și ies la 4-5, așa că nu prea am când să postez și să fac chestii, așa că mai vreau să vă uitați și să-mi dați un like, să revenim. O să vă arăt tabaschiușurile pe care mi le-am luat. Începem prima oară cu primul. Un tabaschiuș care mi l-am luat. Ăsta este negru cu roz. E foarte bun. Au fost deschise pentru că azi este sâmbătă și o miercuri. Le-am cumpărat și am făcut video la cea seară, numai că acel videoclip l-am șters din greșeală. Mi-a șters pozele din galerie și mi-a șters și videoclipul. Și da, am zis că sâmbătă. Am ăsta tabasco și ăsta e lipicios, adică e bun. Nu pot să zic că e rău. Foarte fain. Uite. Hai, nu e prea fluffy dacă l ating așa. Până asta e fain. Următoarea tabascușă a fost ăsta, tabascușă. A fost ăsta. Un fluturaș. E sora mea. Miroase a ciocolată. Da? Da. De fapt e ok. Ăsta chiar e frumos și e mare. Nu prea are loc el aici în cutia asta. Nici când l-am cumpărat nu prea are loc. Habar n-am cum era înghesuit aici. N-am nici cea mai mică idee. Să-l închid. Și am mai luat unul. Atât. Mi-am luat în total. Mi-am luat 4, numai că unul este la mama mea. Pentru că nu i-am luat vara mea. Nu pe scurt. Ca să fie mai înțeles. Deci, în total mi-am luat 4, numai că unul nu se lipea deloc și nu era lipicios și... Și mi-am luat 4, dar am 3. Arăt groaznic. Așa cum se arată. Nu știu unde e el. Foarte fain. Și m-am luat ăsta pufos, care are puf pe el. Hai mă, că ești iPhone și nu știi nimic să arăți. Vedeți? Destul de mișto. De mișto. Are pufi. Restul, sincer, că vi l-am arătat. Această lăbuță. Această lăbuță. Asta, care s-a rupt adevărat și asta. Dar e foarte lipicioasă. Sunt cele mai lipicioase tabascușuri. Adică chiar sunt lipicioase. Mai am, parcă vi l-am arătat, dar vi le mai arăt. Astea mici. Uitați ce se întâmplă dacă îl lăsați unde ăsta pe calorifer. Poate voi știați, dar eu nu știu. Să facem mai
vreau să zic Nu, vest, era după calorifer. vest, se face mai slab. Aia Asta întâi, da, era sub calorifer. da. Unde era? Nu, era pe. Dar mă rog. Mai am această pisicuță, care e a sora mea. Mai am acest waffles și asta. O să mai merg și o să fac și vlog, dar vreau să vă uitați și voi că eu pentru voi, le cumpăr pentru voi, le iau. Bine, recunosc și mi-mi plac, dar pentru voi fac asta. Până acum cam astea sunt toate tabaschiușurile mele. Poate să mai iau. Și dacă nu... Nu. Pur și simplu. Cam astea sunt. Cam altceva nu am ce să vă mai arăt. Astea sunt toate. Vă pup și vă pupicez. Ne revedem data viitoare. Să dați un like acolo și să vă abonați din suflet ca să facem 10 abonați.